Alexandru să nu plece. Nu plece. Mulțumesc. Eu acum vin din altă direcție, cumva, toată treaba asta și m-am gândit să vă vorbesc despre cele mai de succes campanii virale din industria muzicală internațională din ultima perioadă. De ce din ultima perioadă? Perioada însemnând 6 luni. Nu vorbim despre mulți ani. Și am ales aceste campanii care au devenit virale din ultimele 6 luni pentru că am descoperit că și lucrurile se schimbă și dacă v-aș povesti lucruri de acum 2 sau 3 ani sau de acum 10 ani, n-ar mai avea relevanță. Așa încât am ales câteva campanii care au devenit virale din industria muzicală, dar înainte să vă povestesc despre ele, vreau să vă spun de ce le-am ales și ce relevanță au ele în afara industriei muzicale, ce relevanță au pentru voi care sunteți în publicitate, în online, în PR, în SEO și așa mai departe. Și spuneam, plecăm de la ipoteza că industria muzicală, așa cum și zice numele, e o industrie. Artiștii sunt branduri, deci când o să vorbesc despre artiști, voi imediat vă gândiți în capul vostru brandul pe care îl reprezint sau pe care îl promovez. Este acel artist, în sensul în care pot să folosesc ce a făcut artistul ca brand pentru brandul meu. De asemenea, vedeți muzica ca pe un produs. El este produsul artiștilor, este produsul brandului. Fanii sunt clienții, așa cum spunea și Alexandru, noi chiar avem fani. Și de asemenea, ce trebuie să știți este că, dincolo de fete frumoase, plaje, videoclipuri, cluburi, cașca mea, nu știu ce, în muzică, noi artiștii avem, la fel ca orice altă firmă, manager, contabil, avocat, departament de PR sau măcar om de PR sau un PR, Doamne ajută, avem și pe cineva care se ocupă cu digitalul. Deci, când vorbesc astăzi despre industrie muzicală, nu vă uitați la acest punct din punct de vedere stilistic. Că ăla e rock, că ăla e dance, că ăla e frumos, că ăla e gras, că ăla e slab. Nu. Nu te vin din punctul ăsta de vedere, ci ca industrie și ca ce poate să facă un artist ca brand care e el. O să las microfonul că eu vorbesc tare. Și pentru că ziceam că fiecare artist, Doamne ajută, are manager, contabil, jurist și așa mai departe și are și departament digital sau Doamne ajută să aibă, e paranteza mea de autopromo. În octombrie am dat drumul la prima agenție digitală dedicată industriei muzicale. Se numește Hit Yourself Consulting. Numele pornește de la cartea pe care am scris-o în trecut, Hit Yourself. Și pe scurt, ne ocupăm cu promovarea online a artiștilor sau a trupelor muzicale în Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, bloguri, Google Search și așa mai departe. Am închis paranteza. Hai să vedem 3 cazuri de produse muzicale care au devenit virale și ce putem extrage din ele voi, care sunteți, nu sunteți în industria muzicală, dar poate ăștia artiștii fac niște lucruri frumoase de au atât succes. Apropo, pe YouTube, din top 10 al videoclipurilor, de cel mai mare succes anul trecut, 8 sunt videoclipuri muzicale. Deci ceva fac artiștii bine de sunt cei mai viralizați, cei mai populari de pe internet. Hai să vedem ce fac. Un exemplu este, îl știți? Știți exemplul ăsta de viral? Ce zice Vulpea? Trupa Ilvis se numește. Sunt 2 băieți din Norvegia. Clipul a fost lansat pe 3 septembrie 2013. Și ce e foarte interesant este că nu este un videoclip muzical lansat de o trupă muzicală. Este un videoclip ca un fel de parodie lansat de un grup de umor. Un fel de Vacanța Mare la ei, în Norvegia. Au o emisiune la televizor, fac tot felul de parodii. Ei l-au lansat pe 3 septembrie 2013 pe YouTube. A fost construit ca un fel de anti-hit, adică ei au luat tot felul de lucruri care se folosesc în videoclipurile de succes din industria muzicală și au făcut o chestie care e ca o parodie, ca o satiră la adresa tuturor hiturilor. Au avut până la momentul de față 400 de milioane de vizualizări, cred că sunt mai multe, dar astea sunt oficiale.
Și a devenit în scurt timp o modă pe internet. Ce mi se pare foarte interesant este că acest grup de umor nici nu s-a gândit vreodată să vândă piesa asta sau videoclipul. Dar văzând ce succes are, au trebuit să-și facă trupă, cum ar fi, și au pus piesa pe iTunes, au început să vândă, au făcut foarte mulți bani, lumea a început să le ceară un album. Dar atenție, ei sunt vacanță mare, da? Deci vacanță mare din Norvegia. Un al doilea exemplu pe care cu siguranță îl știți, Pharrell Williams cu piesa Happy, a fost lansat pe 21 noiembrie 2013, deci vorbim de acum câteva luni. A vândut 1 milion de exemplare digitale. În primele 24 de ore, doar în Anglia, ele au fost foarte multe, dar în Anglia, cineva a măsurat și doar în 24 de ore, a vândut mai mult de 1 milion de exemplare. De ce vă zic această cifră? Pentru că dintr-o mișcare, ei au ajuns pe locul 2 la numărul de vânzări în 24 de ore după Beatles. El, fără lui Niemț. Deci s-a dus undeva într-o gașcă faină, pe locul 3 Rolling Stone. Deci s-a poziționat foarte bine. Ce e interesant cu acest viral Happy este că a primit foarte, foarte multe preluări, remixuri, cover-uri. Există un site care încearcă să le adune pe toate și respectivul site mi-a spus mie că peste 3 milioane de cover-uri diferite din 100 de țări. Peste 100 de țări. De ce spune și țări? Pentru că s-a născut o modă să spui I'm happy from, și știți, Romania, happy from Iași, Galați, Brașov, Londra și așa mai departe. Am găsit chiar I'm happy from, I'm happy and sexy from Norway, ceva de genul ăsta, cu niște fete în bikini, arată foarte bine. Clipurile sunt, unele sunt foarte, foarte de ochiate și o să vă spun de ce menționez treaba asta. Ce interesant aici este, nu să măsurăm câte vizualizări a avut videoclipul original, ci să măsurăm câte vizualizări au avut toate videoclipurile care s-au bazat pe conceptul de Happy și pe melodia lui Pharrell Williams. Și sunt peste 1 miliard de vizualizări. De ce e important? Pentru că pentru un artist, produsul, nu uitați, produsul lui este acea melodie, nu videoclipul. Și videoclipul poate să fie un produs, dar de fapt la baza întregii piramide a industriei muzicale este melodia. Ei bine, deși el a avut ceva de genul 250 de milioane de vizualizări cu videoclipul original, a avut peste 1 miliard de vizualizări cu toate aceste cover-uri. Unii ar putea spune că e piraterie. Cine m-a întrebat? În spatele tău. Dar el n-a avut problemă cu pirateria și față de alți artiști, el nu a oprit aceste cover-uri. Dimpotrivă, s-a folosit de ele pentru a crește și mai mult viralitatea acestei melodii. Mai avem un exemplu, Beyoncé, care pe 13 decembrie, fără să anunțe, fără să spună nimic în presă, fără parteneri, fără bannere, fără teasing, fără nimic, absolut nimic, ne-am trezit dimineață cu un album întreg de 14 melodii plus 14 videoclipuri. Deci fiecare melodie cu videoclipul ei pe iTunes. 1 milion de exemplare, de exemplare vândute în 24 de ore pe iTunes, recordul din totdeauna. În ziua respectivă a avut peste 1.200.000 de tweet-uri care au anunțat fără să fie, deci n-a fost o campanie, pur și simplu oamenii au fost uimiți de această mișcare. Acum, revenind. Eu, ca artist, vin și mă dau mare cu oamenii ăștia, mei. Că sunt artiști, la fel ca și mine. Dar ideea este voi. Ce puteți înțelege din ce au făcut ei pentru a folosi când e vorba de alt brand, nu neapărat un muzical? Ce au făcut acești trei artiști și alții? Acești trei artiști în ultimele 6 luni, le-au avut atât de mare succes pe internet cu produsele pe care ei le-au avut. Da, dar vezi, zicea, nu dăme spre, da, domne, dar e Beyoncé, da, domne, dar e Pharrell. Păi da, domne, dar în ziua respectivă s-au mai lansat 5 albume foarte, foarte mari, odată cu Beyoncé. În ziua respectivă s-au mai lansat, statisticile spun, între 5.000 și 10.000 de piese noi pe zi și vorbim despre case de discuri mari, nu vorbim despre aia care fac muzică în dormitor, în beci. Deci, da, ai dreptate, sunt niște nume mari, dar sunt și alții mai mari decât ei sau sunt alții la același nivel. Ce au făcut ei de au făcut un produs viral. Și eu am extras câteva lucruri din treaba asta. Dacă e vorba de o campanie,
am observat și din experimentele pe care le-am făcut și ce facem la agenție, că e bine să te duci pe mai multe medii. Online, TV, stradal, câte posturi, câte îți permite bugetul. Când ești pe online, dacă se poate să fie pe cât mai multe site-uri, pe cât mai multe direcții. De exemplu, artiștii și managerii lor, asta e discuția pe care am de fiecare dată când încerc să vând produsele agenției, îmi spun, nu, domnule, nu ne interesează Twitter. Nu ne interesează Google Plus. Cine e pe Google Plus? Și eu le spun, ok, sunt de acord. Facebook-ul e foarte mare. Dar uite, Twitter-ul și Google Plus aduc trafic către site-ul vostru, în general către site-ul, undeva la 10-15%. E puțin 10-15%. Dar nu e zero. Și să te concentrezi doar pe Facebook, care e undeva la 45%, nu e cea mai bună idee. Că 40% cu 10, încă 5, deodată te duci către 60%. Make sense. Și atunci, unul dintre lucrurile pe care le-am observat la viralele pe care le-au făcut acești oameni, și nu doar ei, ca atenție, în spatele fiecărui artist, sigur că sunt niște agenții de PR, niște case de discuri, niște agenții de publicitate, niște oameni creativi acolo. Nu vă închipuiți că Forel a venit cu ideea să facă tot. Sunt și niște artiști, așa cum nici Nina n-a venit cu ideea cu steagurile. O altă concluzie pe care am mai extras-o este că folosește puterea lucrurilor moca, lucrurilor gratuite. Tuturor le plac lucrurile gratuite, mai mult decât atât, cred că oamenii s-au învățat cu lucrurile gratuite, pare că Facebook-ul pare că e gratuit, de-aia e și lumea supărată că a scăzut riciu, cum o să ne ceară bani? Trebuie să folosiți treaba asta când faceți o campanie, dacă sunteți sau, nu știu, o campanie de PR sau o campanie de marketing. Trebuie să vă gândiți tot timpul că dacă este ceva care este moca, fie că nu trebuie să fie un produs fizic, o să fie un produs digital, care e mai ușor de aia, costul lui poate fi chiar zero. Gândiți-vă la puterea gratuității și mai puțin la cum să scoatem bani de la oameni din prima. Adică, în primul rând, faceți un produs bun, o campanie bună, un vizual bun. Și după aia vă gândiți, cum zice Alex, domne, hai să vedem câți bani scoate sau care sunt conversii. Gândiți-vă că free-ul face parte din acest mix, nu trebuie să fie totul free. La un dat trebuie să facă omul bani din buzunar, dar sunt elemente pe care poți să le folosești și care sunt gratuite. De asemenea, spuneam și astăzi la PR Forum, când faceți o campanie sau un banner sau un vizual, o reclamă, un spot, un video, gândiți-vă la posibilitățile de imitare, adică cât să se poată folosi acel mesaj, acel vizual, acel slogan și în alte contexte. Să poate fi preluat, să poate fi remixat. Când zic remixat, sigur că sunt artist, dar nu vă gândiți doar că faci un remix house la o piesă, la o baladă. Nu, să fie remixat, adică să fie schimbat un cuvânt sau două, să fie schimbat o culoare sau să fie schimbat o formă și să-i dea alt înțeles. Să fie ușor de remixat, ușor de refăcut pentru a fi folosit în alte contexte. În alte domenii, pe alte site-uri, astfel încât mesajul tău să ajungă mai departe, pentru că le-ai dat posibilitatea oamenilor, utilizatorilor, să-l folosească. Vă dau un contraexemplu. Stau acum în discuții cu un artist care vrea să lanseze o melodie care se numește Lala. Și dacă se numea piesa Bună dimineața, te iubesc, pentru orice PR și pentru oricine era foarte ușor. Bună dimineața, te iubesc! Vrei o cafea? Bună dimineața, te iubesc! Ce mișto e ziua. Bă, totul e bine la Bună dimineața, te iubesc. Că dă o piesă care se numește Lala, fă ceva. Lala. Ce să faci cu Lala? De-aia e bine să vă gândiți ca lucrurile pe care le faceți să fie ușor de preluat în alte domenii. Uite, Voltaj, de exemplu, a avut o idee foarte bună. Au o melodie care se numește Meci de box. Păi meci de box e foarte mișto să-l folosești. Meci de box poate să fie între două pisici. Mamă, ce amuzant e! Poate să fie între soț și soție. Interesant. Poate să fie între Ponta și Băsescu. Opa! Adică te duci în multe direcții. Poate să fie între Pro TV și Antena 1. Poate să fie între Steaua și Dinamo. Poate să fie între Real Madrid și Barcelona. Vedeți că te duce o gândul. Dacă produsul sau dacă sloganul e Lala, fă ceva cu Lala. De asemenea, ce am observat toți trei este că se folosesc cumva de contracurent, adică ei sunt practic ori o ironie, clar, cum e la primul videoclip la norvegenilor, care clar a fost o ironie la
videoclipurile care se poartă la femei sexy, rujate și așa mai departe, dar toate trei fac lucruri care nu se fac în general. Beyoncé a zis, nu fac teasing, nu fac marketing, nu fac nimica. Eu dau drumul la album. Asta este o altă metodă de a face promovare. Este altcumva decât o fac alții. Pharrell, într-o lume în care toată lumea ne spune, faceți videoclipurile mai scurte, mai mesajele mai mici, totul scurt, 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 el a făcut un videoclip 24 de ore. Cu totul, deci altceva, da? Deci el a făcut altceva. Asta, deodată, a devenit o știre. Că e foarte interesant și apropo de muzică, intru un pic acum în treaba asta pe care o face noi la agenție, le spun, îi rog pe artiști și pe manageri să ne dea posibilități de a-i promova nu plătind like-uri sau ziariști sau blogger, ci să ne dea posibilitatea de a crea ceva care să fie atât de mișto încât să se ducă singură treaba. Să nu, doar să, eu doar să sun trei blogger, bă, tu iubi ce fac ăștia. Mamă, ce mișto! Hai mă că scriu. Decât să împingi și să cheltui bani, știi? Apropo de moca, sunt pasionat de moca. De asemenea, al cincilea lucru pe care l-am extras din cele trei exemple și alte exemple din industria muzicală care au devenit virale, este că e bine să implici vedete. Din asta e un fix al meu, încă o paranteză promovare la Hit Yourself Consulting, agenția noastră. Eu cred că implicând vedete, nu cred, așa este. Implicând vedete, sigur că e mai ușor, atrag mai ușor atenția, dar vreau să vă spun ceva ca un post-scriptum amuzant. Și Pharrell, care este o mare vedetă și care a fost ales producător muzical al anului 2013 în America, în videoclipul lui de 24 de ore, are peste 20 de vedete din alte domenii. Deci spune și el care e o vedetă și-a dat seama că e bine să folosească alte vedete, ce are acolo basketbaliști, oameni politici, scriitori, comici, actori de la Hollywood. Asta e una dintre concluzii și sigur că, dacă vreți, e un pic forțată că îmi fac publicitate. Cu asta mă ocup. Promovându-i pe artiști, vin agenții sau clienți la mine care spun, dom'le, ai acces la artiști, eu știu să faci niște campanii cu ei. Și eu le zic, poate mai bine. Deci, te-a fi spus, dacă vreți să faci mai multe lucruri despre agenția noastră, deși cred că ne-ați aflat pe toate în momentul de față, intrați pe hitosetconsulting.ro, blogul meu e florindozea.com, te aștept întrebările pe care să le premiez cu niște sticle de vin, nu? Da, de la vinescu.ro. Nici o întrebare? Dacă n-aveți nicio întrebare, puteți să uitați de Pepe și oameni din Brown, adică... El vreau să te nu! Dar mai stați în casă. Care este cea mai găsit campanie pe care ai făcut? Noi de am început, dacă ține să crezi. Deci în ianuarie am avut primul client. Nu pot să mă dau cu nimic deocamdată. Pot să vă spun cu cine lucrez? Este primul și singur? Nu. Nu. Avem 5 clienți în momentul de față. Deci unul din 3 trebuie să fie. Din 5. Unul dintre 5. Da. Trebuie să ai niște rezultate. Bun. Și acum le spun tuturor artiștilor că și mi vor la fel, dacă se poate mâine, să aibă 10 concerte pentru că lucrează cu noi. Strategia online nu durează o zi, două, nici măcar o lună, două. Ca să ai rezultate la o strategie și ce a avut Ina, ce vedeți acum la Ina, e rezultatul unei echipe care e formată din manager, care e deschis la minte, PR și doi oameni pe digital. Deci acolo sunt 4 oameni care în continuu se gândesc ce să facă Ina pe direcția de promovare offline și online. Și cam online e cam toată promovarea acolo, că offline e și greu să acoperi, mai ales că e un artist internațional. Deci ce vedeți la ea sunt rezultatele a minim 5 ani de lucrat, experimentat, văzut ce prinde. De exemplu, poza pe care a arătat-o Alex cu steagul turcii, care a avut mare succes, este minim a treia iterație a unei idei pe care ea a mai avut-o. Ea, la un moment dat, când a jucat România cu nu mai știu cine, cu Ungaria, cred, a apărut cu un steag cu România. A avut mare succes pe vremea aia, dar Facebook era început, nu măsura nimeni succesul. A doua oară a fost la distanță de un an, la care a fost Eurovisionul, și ea, în altă ipostaze, a luat steagul de la fiecare țară, zice tu că nu se poate. Ba da, a luat de la vreo 10 țări și a făcut poză cu fiecare țară cu steagul respectiv.
Și ai avut relativ succes. Asta, în sfârșit, a avut succes și vă și spuneam, poate n-ați auzit, a avut foarte mare succes pentru că a fost în perioada în care a fost revolta aia din Turcia, pentru că era foarte important că vine cineva care e vedetă și ține cu ei. Pentru că nu știu dacă știi, e o luptă mare acolo cu social media, cu președintele care a interzis Twitter-ul, cu ei care se adună pe Facebook și pe Twitter, și atunci o vedetă care vine la tine în piață și zice eu țin cu ăștia, cu turcii mei, cum ar fi, a fost extraordinar. Dar vezi că același lucru depinde foarte mult de perioada în care a fost făcut și o idee care aia se repetă pentru că observa că funcționează cât de cât, iar acum chiar a dat lovitura. 2-3 zile, da, e bun. Alții n-au avut așa mult. Vrei să câștigi sticla de vin? Zi. Nu, vreau să întreb, că-s curios cum decurge discuția cu un artist care apelează la o agenție de comunicare online, cum e a ta. Și că aici, de fapt, curiozitatea, adică eu, ca cum ziceam și mai devreme, eu poate spaționat să măsor tot felul de chestii, să le pun în Excel și să vedem că mediu și așa. Dar artiștii își cer chestii de genul ăsta, adică vin și zic, bă, cât costă, în primul rând? Da. Mă numesc că e o întrebare pe care orice artist îți o adresează. Orice client. Dar te întreabă și ce obții. Ce obții, cum măsor, cum se întâmplă chestia asta, adică sau e pur și simplu o chestie de încredere, gen ia-mă cu banii ăștia, fă ce vrei cu ei și am încredere că o să faci ce faci ok. Înainte de asta vreau să vă spun ceva și e, cum să spun, e un lucru pe care încerc să spun la fiecare conferință și mai ales când mă duc la studenți și la licenți. Industria muzicală în România este o industrie de peste 100 de milioane de euro anual. E foarte mare nevoie de oameni foarte buni în diferite domenii, așa cum sunteți voi. Foarte mare nevoie. Din experiența pe care o am, din cunoștințele pe care le am, maxim 10% din artiștii care fac bani în România au PR propriu. Mai puțin de 1% au și cineva care se ocupe de online-ul. Mai puțin de 1% au pe cineva specializat care se ocupă de design. Deci este o cerere extraordinară într-o industrie care poate nu este luată încă în serios, deși industria online din România este mult mai mică decât industria muzicală. Dar artiștii vor asta? Caută asta artiștii? Păi da, am început să caute, pentru că sunt și bani și e și nevoie că se vede. Și aici o să aleg un pic de răspunsul pe care urmează să-ți-l dau. Sunt două mari lucruri pe care mi le cer artiștii. Ambele sunt, o să vedeți, bestiale. Una este, vreau și eu like-uri ca Ina. Deci, comparația cu ceilalți, să știți că e un pas bun, e bine să te compari cu alții, într-o primă fază. Pentru că, măcar așa îți dai seama că ești prost. Nu. Îți dai seama că ai nevoie de ceva ca să crești, da? Deci asta e primul lucru. Eu de ce nu am like-urile lui X? Și atunci, asta mi se cere pentru că Facebook-ul deja e o chestie mainstream, toată lumea înțelege, inclusiv artiști. Asta e unul. Greu de... explici omului și încerci să faci să aibă rezultat. Și a doua, și de fapt asta e întrebarea cea mai bună, este din tot ceea ce faceți voi acolo online, cum faceți să avem concert? Pentru că de fapt asta este... Voi ziceți conversie, nu? Conversie, da. Asta e durerea artistului. Băi, mișto că... După ce trece pe aia că se ia la întrecere cu Ina pe like-uri. Băi, vreau și... De fapt eu din asta trăiesc. Da? Eu trăiesc din concerte și atunci ce faci tu pe online? Și îi zic, fac schimb banner-ul, că arată mai bine, social, ha-ha, wow. Mă, mi-aduce asta concerte? Și aici trebuie să fim foarte atenți. Și noi, e o chestie care am început, n-am venit să cum să spun, nu vă așteptați cum a întrebat cineva care e cea mai bună campanie și eu recunosc că nu pot să zic niciuna, că de-am început să le facem. N-am venit încă rezultate. N-am venit aici să mă dau o mare în sensul că le știu pe toate. Nu, e la început toată treaba. Și este o nișă, vă dați seama, industria muzicală, care așa e o nișă din toată societatea românească, internet, social media, e nișa nișei, știi? Ne descoperim împreună lucru. Am câțiva artiști care au avut încredere. Am zis, mă, nu știu ce faci, dar știu câte pricep, fă și vedem noi după aia, cum ai zis tu. Să știi că e periculoasă abordarea asta.
trebuie să încep de undeva. Știi? Deci cam astea sunt lucrurile care se întâmplă cu artiști și abia aștept, îți dai seama că o să am campanii de succes. Nu că vorbim. O să afli peste tot, o să mă duc, o să zic la televizor. Încă de abia începem. Îți dai seama că am mai făcut o chestie. Începând din ianuarie, artiștii încep să se trezească și la viață cam prin martie-aprilie. Deci cam acum sunt gata piesele pentru vară și atunci, acum încep să facă videoclip, să se gândească cum se îmbracă, să facă ședințe foto, să... știi? Landing page. La fel din toate conceptele astea, sunt concepte, să zic, mă refer și la suma de 100 de milioane, sunt concepte care se învolc cu statul, primării și lucruri de genul ăsta. Și cât la asta contează pentru ei online? Deci, în primul rând, când am zis 100 de milioane de euro pe an, nu sunt concerte. Okay. Sunt toți bani. Bani înseamnă vânzări de muzică, înseamnă drepturi de autor, care, sincer să fiu, cam jumate din suma asta. Drepturi de autor sunt foarte importante. Deci de-aia, când vedeți la televizor că mă cer cu ăia, să știți că mă cer cu bani. Deci foarte important. Adică sunt cineva la 40-50 de milioane pe an. Să vezi, este așa de mulți bani, că e normal că și politicul și toți se bag vârf bani pe aici. Știi? Deci e foarte important dreptul de autor. Concerte, dreptul de autor, publicitate, apar îmbrăcat într-o haină, îmi dă niște bani, că am apărut în spotul respectiv. Și întrebarea ta era... Concertele cu primării... Sunt multe. Toate așa și cât contează partea de... A, cât la sută contează partea de online? Partea de online. Păi, sincer, până să vin eu cu agenția asta, nu pot să răspundă nimeni la întrebare, că nimeni nu s-a ocupat de asta. Adică se mai ocupă la fiecare artist, dar ține așa, știi? Eu acum, ce am făcut? Am început să lucrez pentru unii artiști, dar am început să fac și, cum vă spuneam, și serviciile inverse. Adică îi reprezint pe artiști, adică le găsesc bani artiștilor de la alți clienți. Și pentru că am început să fac treaba asta, am început să adun informații de la mai mulți artiști, cu care nu lucrez în mod direct. Dar chiar am zis, bă, dacă vine vreun Coca-Cola la mine și vrea să facă o campanie pe Twitter, cu artiști, cu vedete, nu intri aici în oferta mea? Ba da. Păi ca să intri în oferta mea, spune-mi, te rog, follow-uri pe care îi ai, like-urile pe care le ai, subscribe-uri pe YouTube, reach-ul mediu, câte postări scrii, că m-a întrebat cineva, postări pe săptămână și așa mai departe. Cât sunt în România? Asta iar e important pentru un... La INA sunt 12 milioane, eu suspectez că 3-4 sunt din România. E absolut normal, că 6 sunt toți, cât am înțeles, nu? Pe Facebook, dar noi. Și atunci e clar că pentru un brand din România e important să știu câți din România sunt pe pagina respectivă. Cât sunt femei, cât sunt bărbați. Și am început să adun aceste informații și dar nu sunt secrete, dar nu s-a gândit nimeni să le ceară. Și abia acum încep să-mi dau seama cam care este mărimea online-ului și... Pentru că altfel au ținut pentru ei, fiecare artist a ținut. Ok, o să ne oprim tot așa aici și oamenii. Băi, în practicat, nu e conceptul de luarea deciziei. Nu, eu zic cine știi despre ei. Da, tu zici, uite, să ne așa. Dacă faceți campanii pe YouTube de alea plătite, adică folosiți AdWords pentru a promova... N-am făcut încă, dar da, noi am propus, mai ales în momentul în care se vor lansa videoclipuri, v-am zis, cam aprilie, mai apar videoclipurile pentru restul anului și atunci acum se construiesc lucrurile. Le-am propus și asta, sigur. Pentru că YouTube-ul este cel mai aproape de concerte. Ai multe vizualizări pe YouTube, sună telefonul pentru concerte. E al doilea motor de căutare. Da, și acolo e artistul. Deci, da. Practic, tot ce face se duce la YouTube, pentru că Doamne ajută, sună telefonul, știi? Tot. Facebook-ul da. E... Nu da, e. La urmă, nu totul se reduce la calitatea materialului și notorietatea grupului. Adică mă refer strict la faptul că, uite, Niansi a avut mega succes, a avut 1 milion. Aurel a avut 1 milion de vânzări în prima săptămână, sau zic, nu mai știu. Așa, nu e vorba de calitatea materialului respectiv. Și uite, putem să facem o asociere și la jocuri. Call of Duty a vândut de 1 miliard în prima săptămână, sau GTA, pentru că au fost titluri foarte așteptate, deci notorietate mare, care au
livrat. Deci au venit cu o calitate foarte bună și asta le-a asigurat să spunem viralizare. Eu? Gamma Style, care au făcut mai succesă și o porcărie sau aia... E vorba de ce a vrut publicul, deci nu e vorba ce îți place ție. Ok. Tu ai dreptate, dar iar răspund. Câți lansează albume foarte bune care nu ajung virale? Care e diferența între cele... Acolo intervine notorietate. Păi și stai un pic, în aceea zi a lansat și trebuie să mă uit să-ți spun la întrebare. Dar vrei să zic ceva? E clar că dacă unul pe lună sau unul la doi luni devine atât de viral, tu crezi că-s două produse în industria muzicală? Păi numai România se lansează. Deci eu mă uit pe blogurile astea de muzică și le scanez așa și undeva către 100 de melodii bune pe săptămână. Numai România. Dar poate asta spui tu, nu publicul. Păi eu cred că... Ale unor artiști cunoscuți, mă, ia asta spun. Bune păi să ce? Ce? Nu poți să facă... Doamne, mai luăm o singură întrebare, da, că suntem întârziere și mai avem o prezentare, da? Da. După aia de ce cine... Cui care... Te întreb eu, ce... De care mai are de lucrurile tocmai cu potențialul viral și cum... Era de-a de la asta, ziua, la asta, întreb după. Las că le întreb eu. Vrei să câștigi sticla de vin, recunoaște. Nu, vreau să te întreb... Dacă ai identificat care sunt problemele majore pentru care piața, industria muzicală, are atât de mic contactul cu online. Da, n-au timp artiștii. Artiștii se trezesc la două pentru paliază. E vorba că oricum nu se ocupă ei de... Dacă n-ai timp, n-ai timp măcar să pui pe cineva să se ocupă. Vreau serios, adică trebuie să te gândești ca să găsești un om pe produsul asta. N-ar trebui casele de producție să se ocupe mai mult de... Da, casele de... Sau manager. Da, deci casele de discut pe cu managerii ne negociem noi. În general, nu prea mergem la artist direct, că ar fi doar de oare. Dacă se ocupă casele de producție, ți-a zis. O casă de producție se ocupă de produsul, de produs, de muzică. De melodia X. Și de-aia casele de discuri au devenit un fel de... Un fel de... Practic doar de distribuitor. Deci e, gândește la o casă Elisiu ca la Lidl. El are foarte multe produse. La un moment dat, într-o săptămână, promovează un produs. Dar n-are timp mai mult de o săptămână să promoveze, te strac la altul. Avem și casă de discuri. Dai o melodie, un videoclip. El în săptămâna respectivă face tot ce poate să facă, inclusiv online, ce știe să facă, după care trece la motorul artist. Motor nu artist, motor la melodie. Deci pe ei nu interesează artiștii. Pe când pe mine ca artist, orice artist din lumea asta, mă doare nu doar să-mi promovez melodia. Vreau să mă promovez și pe mine, că sunt deștept și frumos. Toți cred că sunt deștept și frumos și cei mai talentați din lume. Artanul, exemplu, la timpuri noi, l-a întrebat cineva, nu știu, te-a plăcut răspunsul lui. L-a întrebat cineva, cum e albumul ăsta nou pe care l-a lansat acum, e mișto? Și zice, cel mai tare din lume. Păi eu ca artist, dacă n-aș crede că albumul meu e cel mai tare din lume, nu l-aș mai face. Deci fiecare crede că e cel mai deștept și cel mai frumos, cel mai talentat. Și ca să ai dispunut, n-are timp să facă mare lucru. Domnișoara din spate. Da, nu cred că e foarte important asocierea cu altă industrie. Este deja în cazul lui Corel, industria cinematografică. Pentru că melodia lui se regăsește în Despicable Me 2 și toată lumea știa că va fi un succes. Adică Despicable Me 1 a fost ca dintre animațiile cu cele mai mari ocasări. E adevărat, dar videoclipul lui n-a avut nicio legătură cu filmul. Dar este un caz interesant pentru că n-a mers odată cu filmul. Filmul s-a lansat în vară, adică distanța a fost destul de mare, iar videoclipul nu are. Apare un minion la un moment dat, două, trei cadre, dar nu asta e. Conceptul pe care l-a făcut el de 24 de ore și că ei dansează pe stradă, ăla a fost de conceptul sau de bază. Sau aia e asigurat finalizarea. Da, asigurat. Între ghilimele, nimic nu asigură pe nimeni. Dar ei au făcut o chestie care a fost ușor de preluat, cum a fost și Harlem Shake. Harlem Shake, știți, aia cu da. Totul e liniștit și luat totul meu e razna, știi? N-a fost construit de artist, de Bauer, conceptul ăla, dar e un exemplu foarte bun în care cineva face ceva care e ușor de imitat, de parodiat, de remixat. Eu nu cred că a avut nicio relevanță. Eu bag mâna în foc că 99% din oamenii care au văzut videoclipul și care știu piesa, nu știu că face parte din filmul ăla. Nu știu nici eu. Eu am văzut reacții pe internet. Cum e din filmul ăla? Deci lumea n-a știut. Deci nu le lega și că data asta nu... Ok. Te rog să acordi premiul. Cui? Păi și cine e următorul care vorbește? Alte două sticle? Nu, una. Tu una și următorul... Ok. Deci Alex a rămas fără sticle. De da. Deci ok.
ce crea asta. Să vorbim cu cei de la Binescu. Deci vreau băiatul care m-a întrebat de rezultate, pentru că problema asta e cel mai important. Nu? Tu cu campanie. Ok. Felicitări. Cea mai grea întrebare, dar n-am știut. În continuare o să aflăm despre cum să vinzi bilete online de la Adrian. Adrian?